Slăvit și binecuvântat să fie Dumnezeu. Aveam de gând la un moment dat să rămân acolo și poate mai bine era, că tot așa se aude, ori de acolo, ori de aici. Oameni buni, dragii mei, nu știu la ce ați venit aici, dar eu cred că Dumnezeu ne-a spus ce putem face aici. Știți ce-o citit, fratele? Da, mai țineți minte cu ce cântare s-a început în seara aceasta slujba? Ajunge zilei necazul ei. Am intrat în casa lui Dumnezeu, ar trebui să lăsăm totul deoparte și să fim aici. Știți că de multe ori nu suntem aici? Aș vrea din toată inima, așa mă rog întotdeauna, Doamne, așa ne-a vorbit Dumnezeu și în seara asta, uniți-vă, Doamne, unește-ne într-un duc de rugăciune, într-un gând și o dorință. Dorința mea știți care este? Care a avut-o femeia cu scurgere de sânge. Doamne, doar să mă ating în seara asta, doar să mă prinde poala ta și mă duc altfel de cum am venit aici. N-am venit aici tare, am venit slab, am venit obosit, am venit bătut. Dar auziți ce spune versetul care fratele l-a citit din Osea? Când vor fi în necaz, vor alerga la mine. Noi suntem oameni buni, nu necaz, dar suntem într-o luptă continuă și ăla rău ne fură puterea în fiecare zi. Domnul Iisus Hristos, care era Fiul lui Dumnezeu, se retrăgea noaptea și se ruga ca să se întărească. De ce ați venit aici? Eu am venit ca să mă rog și să mă întăresc. Eu am venit ca să mă prinde El și să nu mă mai las. Îi clipa, am spus-o și aseară și o spun cât trăiesc. Îngerul are trompeta aproape de buze, îi vremea ca fecioarele să se trezească. Și în fiecare seară când ne întâlnim, Dumnezeu are vasul pregătit, are unde lemn pentru noi. Și în seara asta ni se spunea, să nu credeți că ce s-a citit aici s-a citit pentru frații care nu s-a aici, s-a citit pentru noi. Și Dumnezeu ne spune, de mult trebuia să fim învățători și rămânem de la lapte, să poate așa ceva. Am o soacră de 93 de ani și când o întreabă nevastă-mea ce să-i dea să mănânce pită cu lapte. Păi măi, oameni buni, când ai friptură, când ai supă, ai ciorbă, ai prăjitură, tu vrei pită cu lapte? Dar să vă spun ceva, ea nu mai face nimica, ea stă și doarme. Noi suntem chemați să lucrăm. Haideți să ne trezim în seara asta. Dumnezeu nu a vrea să ajungem în necaz să-L căutăm. Ați auzit ce spunea Petru? Ca să nu alunecăm, ce trebuie să facem? Era cineva care tot zice, Doamne, ajută-mă să câștig la loto, dar niciodată nu-și cumpăra bilet. Așa zicem și noi, Doamne, ajută-mă să Te cunosc. Cum? Cum îl putem cunoaște noi pe Dumnezeu? Lipsând de la biserică, neplăcându-ne rugăciunea, ne iubind odăița, ne iubind... Fratele meu, citit gândurile când o zis că dragostea lui Hristos se vede răscumpărață lui. Eu când o început să intre frații pe ușa, am zis că trănimul mie vine să zbor, mă, că vin răscumpărață lui Dumnezeu, vin aleși lui, mă, și o să fie o sară de bucurie. Păi dacă nu te strânge dragostea lui Dumnezeu, vii degeaba într-un loc ca ăsta. Și eu știți ce mi-aș dori? Să ne umple Dumnezeu în seara asta cu dragostea Lui și să punem umăr lângă umăr, oameni buni, și să ne rugăm cu adevărat, să vrem ce ne rugăm. Se ruga biserica când Petru era în temniță, se ruga și când îngerul scoate din temniță și îl duce la ușă, știți ce zice Roda? Fuge și spune bisericii, îi Petru, și biserica știți ce zice? Ești nebună, nu credeau. Noi să credem în seara asta că problemele cu care venim înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu le va rezolva, egal ce problemă este, înaintea lui Dumnezeu, doar o inimă rea și necredincioasă nu are trecere, în rest toate se rezolvă. Și inima rea și necredincioasă, dacă strigăm către El, Dumnezeu o poate schimba. Așa se ruga un împărat, zidește în mine o inimă nouă și statornică, Dumnezeule, și nu lua de la mine
Duhul Tău cel Sfânt în seara asta să ne dea Dumnezeu, că Dumnezeu dă și dă cu mână largă. Nu știu dacă a simțit fiorul, dacă a simțit cercetarea, dacă n-a simțit-o până aici, haide să-L rugăm pe Dumnezeu mai departe. Doamne, nu lăsa niciunul, că așa ne spune cuvântul Tău, că Tu când primești copiii, îi primești cu ceva întotdeauna. În seara aceasta nu-ți cerem altceva decât ce ne lipsește. Doamne, ce Tu vezi că avem nevoie, de-mi lipsește frână cumva, dă-mi, Doamne, frână, de-mi lipsește accelerație, dă-mi accelerație, dar de-mi lipsește, Doamne, fermoar, ajută-mă să-mi pun fermoar. Știți ce spune psalmistul? Ajută-mă, Doamne, să tac când stă, să știm când să vorbim și să știm când să tăcem. Și cel mai frumos lucru care Dumnezeu ne îndemna în seara aceasta, Doamne, ajută-ne să-ți cunoaștem glasul. E cel mai extraordinar. Am primit în urmă cu câțiva ani un videoclip. Erau mulți, erau pajiște imensă, erau multe oi și niște halau acolo. Și era păstorul oilor și sta așa și se uita. Și oamenii fluierau oile în toate felurile. Și le-a spus el cum să fluiere. Și fluierau oile oamenii de pe margine și nu au mișcat o oaie și s-au dus ăsta lângă gard. Oameni buni, nu-i minciună, îi pe telefon, încă am video, și când a început ăsta să fluiere, știți cum a venit? De pretutindeni s-au albit toată pajiștea de oi. Așa să ne ajute Dumnezeu, să-i cunoaștem glasul, să nu mergem după a străinului. Și atunci, cu siguranță, în seara asta, ne vom da seama că glasul Lui ne-a vorbit de la început, ne vom pleca înaintea Lui și ne vom ruga ca să ne ajute. Amin.